Salutare lume! Astăzi o să vă prezint amplificatorul Technis SUV45A. După cum puteți vedea, are buton de pornire, ieșire pe căști, pentru decuplarea boxelor, vedeți aici butoanele. Are bas, înalte, balans și ce mai puteți vedea, loudness, are pentru decuplarea corecției de ton. Și este un amplificator în clasa AA. Aici butonul de volum, este un amplificator dinamic în bas. Aici, cum puteți vedea, este grila de ventilație, se ventilează, el se răcește. Aici, în spate, să vă arăt, are aici pentru cablu de alimentare la 220, conectorul pentru boxe și intrările. După cum puteți vedea, acesta se alimentează la 220 de volt și are un consum de 420 de W. Eu, din măsurătorile mele, dacă folosiți două boxe pe 4 ohmi, zicem la o putere maximă, veți avea un consum de 220 de W. Dacă puneți toate 4 boxele pe 4 ohmi, veți avea puterea asta, 420 de W consum. Și raportul este de 85 de W în 4 ohmi. Așa, acum să desfac amplificatorul. Și cam așa arată acest amplificator în interior. După cum puteți vedea, are transformatorul de 450 de W. Are firele care alimentează cablajul, etajul de alimentare, acest circuit hibrid. Aici este corecția de ton, acum să reglez așa, ca să vedeți, aici este circuitul de preamplificare și aici este circuitul de control a acestui amplificator, care face controlul a etajului final. Aici sunt prefinale, ca să spun așa, și acel pătrat negru, ca să spun așa, dreptunghiular, acolo este etajul de amplificare, etajul final. Aici eu am intervenit o leacă în acest amplificator, am schimbat doi condensatori, aceștia galbeni de 1 microfarad pe 50 de volți de la Elnaia. Așa că ne-am pus pe capacimetru, erau devalorizați, în loc de 1 micro aveau 0,8, aceștia care am pus au 1 micro. Și încă vreo 4 condensatori tot de 1 microfarad, tot aceeași treabă, erau scăzuți în valoare. Pe urmă am mai găsit 2 condensatori de 33 de micro pe 63 de volți, tot la fel le-am schimbat, am pus alți condensatori care au valoarea exactă. Am reglat biasul după cum scrie în catalogul acestui amplificator. Aici am înlocuit o rezistență care puteți vedea aici, s-a ars și trebuie înlocuit, am schimbat și condensatorul. Aici este alimentarea care vine direct în controlul de voltaj și cam asta am intervenit. Plus ce am mai făcut, am schimbat cablul de semnal dintre potențiometru și placă, plus încă un cablu pe aici pe dedesubt care vine pe undeva de aici, dar nu pot să vi-l arăt acum. Sau de fapt cred că pot să vi-l arăt. Uitați aici cablu. O să reglez o leacă. Uitați așa. Aici este cablu, care l-am schimbat un cablu ecranat. Așa. Pe urmă am mai avut probleme cu potențiometrul de volum care cârâia, făcea foarte urât. L-am curățat. La fel și butonul de balans, bas și stânga-dreapta, balans. Da. Deci, cam asta a fost intervenția în acest amplificator. Din încălzit se încălzește destul de tare, dar nu intră în protecție termică sau alte chestii de genul. Da. Cum este un amplificator compact,
că dacă pe el scrie că are 2 ore 85 de W în 4 ohmi, chiar are. Uitați aici, are condensatorii nepolarizați pe partea de corecție de ton. Acum să clarific imaginea. Uitați aici, vedeți exact. Așa, este și grea, oricum, nu știu că se estimez. În mare parte piesele sunt originale, în afară de condensatorii pe care am înlocuit. Și cam asta e treaba. Și acum să vă arăt că dispozitivul funcționează în parametri. Uitați așa, acum pornim și CD player-ul. Cu acesta voi reda muzică. Așa, vedeți și boxele. Așa, am să pun muzică de pe un CD original cu Ariana Grande.
Și cam asta e proba la muzică. Cam asta este videoclipul.